Aș vrea să mă uit la județul Neamț. Disponibil în secțiune de funcționare la 31 octombrie 2020, 19,7 milioane de lei. Excedent din anii anteriori, rămas neutilizat la data de 31 octombrie 2020, 45,1 milioane de lei. Deci există acești bani. Din TVA defalcat, tot la județul Neamț. Plan actualizat de TVA, 108.429.000 lei. Utilizat până la 31.10.2020, 94.678.000 lei. Rest de utilizat, 13.751.000 de lei. Și să știți că această situație este întâlnită în mai toate consilii județene unde există PSD în continuare la conducerea acestui consilii județene. Deci există bani, nu vor să-i dea. Acest lucru trebuie să se oprească, acești președinți de Consiliul Județean trebuie să plătească salariile, au bani din excedent și trebuie să oprească această imagine falsă și presiune asupra Ministerului de Finanțe Publice. Repet, până acum au folosit doar banii din TVA defalcat, nu au contribuit cu cei 40% pe care aveau de la începutul anului, pe care aveau obligația să-i plătească și totuși au și excedent din anii anteriori. Sumele sunt la Consiliul Județean.